Ok, am scos limitarea. Stai să pornesc asta. Așa. Am scos limitarea și acum avem la Odo 23 de km, la trip 0, la voltaj 54,2. Aici arată 54 și aici 54,2. Și acum vedem un test real de autonomie la viteză maximă și am văzut că am și clopoțel aici. Foarte micuț. Hai să vedem. Test real de autonomie. Mă rog, până unde mă plimb eu acum, că dacă e cu asta 15 amperi cât are, mă plimb mult și bine până termin bateria. Acum e viteza 1, merge cu 22, 23, pe acolo, hai să zicem 22. Viteza 2, stai așa, viteza 2 merge cu 33, 34, 35, 35 în viteza 2 și dau pe viteza 3 acum, să o avem delimitată. Nici nu prea ai unde să mergi cu viteză mai mare, că pe străduțele astea mici. ...42 a prins. Hai să vedem și pe drumuri mai drepte, că am nimerit cel mai pietrificat drum. Roșu, verde și viteza 3, 28, cam asta este 40, 41, iar eu am 85 de kg, cam așa, 42. Dar foarte manevrabilă. Mai ales cu manșanele astea îmi place că sunt late exact unde trebuie, la sfârșit. Iau ce am găsit aici. Într-un fel asortată cu trotinetă. La cum se aude controllerul ăsta, eu cred că e de 25 de amperi, că trage destul de tare, trotineta fiind ușoară. Abia aștept să o desfac ca lumea, să mă uit bine în ea ce scrie pe controller, cum sunt mufate toate lucrurile pe acolo. O să fac un video separat, un review cu asta. Și o să mă uit în setări să vedem dacă merge accelerația și mai agresivă de atât. Deși mie mi se pare că mai agresivă de atât te dă pe spate. Așa e numai bine. Și frâna electrică are 5 nivele. Eu am setat-o pe nivelul 3 ca să nu supra-solicite controlul. Unde era pe aici?
coborâre pe aici, dar nu mai găsesc. Am găsit. Frâne pe tambur și opresc și în pantă cu ele. Cine zice că frânele pe tambur nu sunt bune, nu știe să le folosească. Am uitat să ung suspensia pe spate, că am mers cu ea destul de mult prin praf și prin asta și a început să prindă un scârțit. Dar asta e valabil la orice fel de suspensie și trebuie să avem noi grijă cu curățarea și lubrifierea. Aici și pe trotuar merge. Fuzăm 53 de volți, 27 de km în total. Am mers 3,3 km cu 1 volt și 0,4 cât era. Deci 53 de volți. Nu, cu 1 volt. Cu 1 volt în cap am mers 3,3 km. Și am mers la viteza maximă. ...42, 43, posibil să fie puțin ceasul de reglat, să fie de fapt 40 viteza reală, dar așa se simte, deci nu are cum să fie mai puțin de atât. Pliez puțin jucăria asta să intru până într-un loc, că asta n-am curaj să o las afară, e prea mișto. Așa, stingerea de aici, așa. De aici și asta este
s-a dat reset la trip. S-a dat reset la trip, am 52,7 V și am mers 28 de kilometri. Nu mai știu câți la început, dar calculez când termin clipul și adaug pe ecran. Haide, mă. Haide, mă. Oprește-mă, voi mâncați, oprește-mă puțin. Hai de mea. Te grăbești? Merg cu 40, cu cât vrei să mergi pe strada asta? Că e limitată la 30 strada. Tu mergi cu 60. S-a luat Volkswagen. Canalul, opa, foarte comod l-am luat. Cred că-l iau pe ăla. L-am văzut pe unul cu trotineta care încearcă să urce dealul. Și ăsta e un deal destul de mare, de abrupt. Și cred că-l iau cu asta. Cred că are Xiaomi sau ceva. Dă-te așa, dă-te așa, boss. Hai, dă-te așa. Ia uite-l, ia uite-l. L-am luat. Deja l-am luat. Te trag puțin. Mă cam grăbesc puțin că am o întârziere la doctor. Că viața mea e constantă viața mea se întâmplă între două programări la doctor. Și acum am întâlnit la una dintre ele, deci fac altfel mai târziu. 52 de volți, totalul de 30. Ce-mi face accelerația asta, că e exact cât trebuie ca să nu te ridice pe un picior. Nu e nici prea slabă, nici prea tare.
să mă bag pe la medie în curte, să vedeți și eu cum e la bogați. Ia uite cum e, dă cu spatele în tine. Ia să vedem, am voie pe aici? Normal că n-am voie. Dar cine are timp să zică? Piatră cubică. Mamă, ce mișto merge. Am trecut pe lângă paznic, încă n-a țipat la mine. Dar oricum ies de aici acum. Ies pe unde, ies pe unde, ies pe unde, ies până nu vine pază. Pe aici. Mamă, ce mișto merge pe piatră cubică. Fi drum cu sens unic, e cam îngust. Mă bag pe aici că am loc, că așa e când ai trotinetă mică, te bagi pe unde vrei. Parcă am mai fost aici odată. Iar m-am rătăcit. Opa! Era să iau ori groapa, ori aia, n-aveam ce să iau. Și aici la fel, aici că sunt... E parcat asta, că altfel o coleam. Opa! Oh, câta groapă! Opa, opa! Bă, și pe aici am mai fost odată. Ia să vedem acum, cred că prin 50-ul. 45, 47, 48, 48, maximum 48. Foarte manevrabilă totuși. Și 2 ciorat, 48 la oră și 2 ciorat. Asta o să fie titlul. Pe aici am mai fost. Unde ai voie să mergi cu 30 la oră, dar eu merg cu 40 la oră și mașinile mă depășesc cu 50 la oră. Pentru că suntem în București. Ia-l pe ăsta, cu 50 la oră. Cât ai, mă? 45, cred. Pe drumul care scrie 30. Am loc și pe aici și pe aici și pe sub creacă asta. Pe aici am mai spus o dată, dar dacă tot am ajuns aici mă duc la doctor. Și așa am nevoie.
al doilea deal pe ziua de azi. Ăsta cred că e mai abrupt decât celălalt. Vedem dacă mai poate. Și după aia calculez kilometri finali. Ia uite, 37 la oră deal. Alt răbit. Ia uite-l. În autobuz se duce, un frate. Ia uite-l, bă, cum face. Iată, ăsta e grăbit. Dă-te la o parte. Mamă, cât aproape aici, am luat odată cu G-Booster-ul. Mi-a sărit cauciucul de pe geantă.
manevrabilă e asta, ia uite. Cam asta a fost plimbarea, că am mers de m-am bronzat. Mă doare fruntea. Hai să vedem cât am făcut. Deci avem totalul de 38. Acum eu nu mai știu câți erau, trebuie să calculez și să pun după aia pe video la sfârșit, că nu mai știu câți erau, că ești prost. Avem 4 km tripul de acum, am mai făcut 2 tripuri până acum. Și totalul de 50 de volți. Bateria asta trebuie să moară pe la 41,5 parcă, cam pe acolo. Deci mai e de mers cu ea. Dar acum 51, ia să vedem dacă îi dau motor. Scade pe la 49, nu-i bine, ceva nu-i bine. Stai să merg cu ea așa să vedem cât scade în timp ce merg. Scade la 48, deci scade 2 volți. Deci ca să termin bateria asta, ca să o omor de tot, eu mai am de mers mult și bine. Sincer, cred că asta, după calculul meu, dacă am mers acum, nu știu, 15 km să fi mers, trebuie să fie totalul pe la 60, baterie de 15 A. E posibil. E posibil, se ține foarte bine oricum, dealul urcă cu 37, deci am mers cu viteza delimitată tura asta și se ține foarte bine, atât ca frâne, cât și ca suspensii, cât și ca manevrabilitate, cât și ca joc în ghidon. Nu a prins niciun joc. Ce se vede aici că se mișcă este suspensia. Și o să vă arăt în review câte reglaje și șurubele are pentru orice fel de joc care apare. Foarte tare. Cum am scris și în primul clip, asta e una dintre trotinetele mele preferate de acum încolo.